Facem Domnului. Așa. Eu vreau să vă spun că mă bucur și sunt în același timp onorat să fiu parte de această bucurie noastră și mai ales a celor trei care astăzi au absolvit școala aceasta de misiune. Dumnezeu să binecuvânteze. Amin. Dumnezeu să binecuvânteze pe toți cei care se ostenesc aici în această școală de misiune, fratele Dan, toți ceilalți care sunt parte în această lucrare binecuvântată. Fie ca Domnul să reverse harul său, mila sa și îndurarea peste tot ceea ce se va face, de acum înainte și gloria sa să fie aceea care se va reversa și se va arăta din orice vom face noi pentru Dumnezeu. Amin. Amin. Aș vrea să deschidem Sfânta Scriptură în Evanghelia după Luca, în capitolul 10. O să citim de acolo primele 12 versete. Luca, capitolul 10, la pagina 1001. Găsim acest text. Haideți să ne și ridicăm pe Domnul cinste în cuvântul Domnului care spune așa. După aceea, Domnul a mai rânduit alți 70 de ucenici și a primit doi câte doi înaintea lui, în toate cetățile și în toate locurile pe unde avea el să treacă. Și le-a zis, mare este secerișul, dar puțin sunt lucrătorii. Rugați dar pe Domnul secerișului să scoată lucrătorul la secerișul său. Duceți-vă, iată, vă trimit ca pe niște miei în mijlocul lupilor. Să nu luați cu voi nici pungă, nici traistă, nici încălțămițe și să nu întrebați pe nimeni de sănătate pe drum. În orice casă veți intra să ziceți întâi, pacea să fie peste casa aceasta. Și dacă va fi acolo fiul păcii, pacea voastră va rămâne peste el. Altminte, ea se va întoarce la voi. Să rămâneți în casa aceea și să mâncați și să beți ce vi se va da. Căci vrednic este lucrătorul de plata sa. Să nu umblați din casă în casă. În orice, oricare cetate veți intra și unde vă vor primi oamenii să mâncați ce vi se va pune înainte. Să vindecați pe bolnavi care vor fi acolo și să le ziceți, împărăția lui Dumnezeu s-a apropiat de voi. Dar în oricare cetate veți intra și nu vă vor primi, să vă duceți pe ulițele ei și să ziceți, scuturăm împotriva voastră chiar și praful din cetatea voastră care s-a lipit de picioarele noastre, totuși să știți că împărăția lui Dumnezeu s-a apropiat de voi. Eu vă spun că în ziua judecății va fi mai ușor pentru Sodoma decât pentru cetatea aceea. Amin. Amin. Vă rog să ocupați locul. Se spune că un om foarte bogat vine acasă în curtea sa un bazin mare, imens, în care avea doi rechinți, care, bineînțeles, devorau tot ceea ce stăpânul le oferea ca hrană. Într-o zi, acest om a dat o petrecere, la care, la un moment potrivit, a zis, care dintre voi are curajul să sară în apă și să treacă în not acest bazin, va primi jumătate din avuția mea sau mâna fiicei mele. Nici nu a terminat bine de spus provocarea, că cineva a și sărit în apă, a înnotat glonț până la capătul celălalt al bazinului și s-a întors steafăr în fața stăpânului. Și întrebarea a venit neîntârziat. Spune-mi, te rog, ce dorești? Jumătate din avuția mea? Nu! A fost răspunsul rădătorului. Deci înseamnă că vrei mâna fiicei mele? Exclamă stăpânul. Nu, răspunse din nou notătorul. Atunci ce vrei? Întreabă nedumerit stăpânul. Să știu cine m-a împins în apă. A spus supărat notătorul. Acum, eu nu știu ce fel de notător ești tu. Ești unul curajos care vrea să noate de bună voie, știind că l-așteaptă premiul care i s-a promis, sau unul care a fost împins cu forța în bazin, fără voia lui?
Dar am speranța că până la sfârșitul acestui mesaj vei afla cum stau lucrurile în ceea ce te privește. Scripturile creștine și mai cu seamă Noul Testament ne prezintă o mulțime de modele de urmat pentru viața bisericii în general și pentru viața noastră particulară, da? În mod individual. Felul în care biserica practică închinarea, modul cum creștinii trebuie să se raporteze la cei din afara bisericii și unii la alții, bineînțeles, porunca Domnului de a duce, dar și felul în care trebuie să duce mesajul Evangheliei până la marginile pământului, așa cum ne se spune în Scriptură, și în sfârșit modelul pe care Domnul nostru Iisus Hristos l-a instituit cu privire la ceea ce noi numim misiunea creștină. Toate sunt prezentate aici, pe paginile Sfintelor Scripturi. În această carte, pe care noi o numim Biblia creștină. De aceea, în cele ce urmează, aici, în această carte, ne vom uita, și mai cu seamă în textul pe care tocmai l-am citit, ca să încercăm să înțelegem ce are de spus Domnul nostru cu privire la ceea ce înseamnă misiunea creștină. Adică, cum anume a gândit, și vom vedea că misiunea creștină este ideea omului, ci este ideea lui Dumnezeu, a Domnului Iisus Hristos. Adică mesajul meu sugerează că există formulate de către Domnul nostru Iisus Hristos o serie de principii pe care eu le-am numit porunci, pe care le-am adunat sub denumirea de decalogul misionarului creștin. Decalogul, bineînțeles, vine la cele 10 porunci. Și o să vedeți 10 lucruri sau 10 principii, 10 porunci pe care trebuie să le respecte scoase de aici, din contextul acesta pe care tocmai l-am citit, orice om care vrea să împlinească cuvântul lui Dumnezeu, porunca de a fi misionar creștin. Nu sunt foarte lungi, dar sunt foarte importante. Prima și cea mai importantă poruncă de care trebuie să țină seama toată viața lui, un misionar creștin, este aceasta. Nu uita niciodată că ai fost învestit în această slujbă de Dumnezeu însuși, de Domnul nostru Iisus Hristos, care este Dumnezeu adevărat, Dumnezeu adevărat. De unde știm noi acest adevăr că Dumnezeu ne-a dat această slujbă? Păi tocmai așa și începe Evanghelistul Luca să relateze acest episod al trimiterii ucenicilor. Pentru că spune în versetul 1 din Luca 10, ce zice acolo? După aceea, cine i-a rânduit? Domnul a rânduit alți 70 de ucenici. Nu uita că ai fost investit în această slujbă de Domnul însuși. Cu alte cuvinte, Luca este foarte atent să menționeze că inițiativa de a pleca în misiune nu a venit din partea vreunui ucenic, ci din partea Domnului Iisus Hristos. Ideea de misiune nu este ideea vreunui om care ne-a avut altceva mai bun de făcut sau din plictiseală s-a gândit să plece în vreo aventură ca să mai iasă cumva din rutina aceasta cotidiană și să-și facă viața mai valoritată. În niciun caz nu despre aceasta trebuie să fie vorba atunci când discutăm despre misiunea creștină. Spun lucrurile acestea, fiindcă există în mintea unora ideea că misiunea creștină este un excelent prilej de a se implica cumva în vreo aventură. Într-un fel de acțiune sau activitate așa mai palpitantă, mai deosebită, generatoare de doze mari de adrenalină, cum spun unii, da? Un fel de găsernițe a ultimei generații. Deși este foarte adevărat, poate fi adevărat, că implicarea în misiunea creștină poate însemna să ai parte de aventuri extraordinare, totuși, trebuie să ținem cont că nu acesta este sensul și scopul misiunii creștine, ca să avem parte de aventuri. Când tinerii care, eu lucrez în armată și mă ocup exact cu această slujbă de recrutare a tinerilor pentru cei care vor să urmeze o carieră militară, școli militare sau să fie soldat în armată. Ei, când tinerii aceștia care doresc să se înroleze în armată, sunt supuși la diferite teste și la teste psihologice, una din întrebările la care trebuie să răspundă este următoarea. De ce vrei să devii militar? De ce vrei să devii? Iar printre variantele posibile de răspuns este și aceasta. Din dorința de aventură.
care își închipui așa, armata, care e așa un fel de aventură. Cei care răspund așa sunt luați deoparte de către psiholog și chestionați apoi mai în amont. Iar dacă se constată că în capul lor nu este decât această idee de aventură, știți ce se întâmplă? Sunt respinși la testul pentru testul psihologic. De ce? Ideea este că nu poți să faci nimic serios în această viață dacă nu există în inima ta pasiunea adevărată pentru acest lucru. Amin. Aventurierii nu sunt oameni pe care să te poți baza, fiindcă pe ei nu îi pasionează niciodată o anumită misiune, o anumită viziune, ci ei sunt mereu purtați de valul sentimentelor, de ceea ce simt și ceea ce doresc ei în mod egoist, la un moment dat în viață, și apoi altă dorință și alte sentimente și așa mai departe. Așa că aventurierul nu este potrivit pentru misiune și mai ales pentru misiunea creștină, cum nu este potrivit nici măcar pentru armată. Ei, revenind la misionarul creștin, Biblia lămurește cât se poate declara acest aspect. Slujba de lucrător sau misionar creștin este dată nu de oameni, nici nu ți-o poți lua tu singur, după cum crezi tu de cuvință, ci este așa cum spune Scriptura, Domnul însuși te va investi cu această slujbă. Amin. Domnul să ne ajute să înțelegem lucrul acesta. Iar când Domnul o face, lucrurile devin atât de evidente, încât oamenilor din jurul tău, fraților, surorilor din biserică, nu le rămâne decât să recunoască ceea ce ți-a încredințat ție Domnul și să se identifice cu tine, spunând, amin, aceasta este voia Domnului. La ceea ce spune Domnul și având obligația sfântă, dacă aceasta este voia Domnului, de a te susține rugăciune, și de a se susține chiar și din punct de vedere material, în moment ce ei recunosc că Domnul te trimite din mijlocul lor să slujești ca și misionar creștin. Amin. Este primul adevăr. Nu uita niciodată că Domnul însuși te investește cu această slujbă. Apoi, cea de-a doua poruncă desprinsă din textul nostru este aceasta. Nu uita niciodată că ești parte dintr-o echipă. Știți de unde rezultă asta? Tot din versetul 1, unde spune Luca că Domnul i-a trimis, cum i-a trimis? 2 câte 2. Nu uita niciodată că ești parte dintr-o echipă. Este foarte interesantă și importantă această precizare pe care o face Evanghelistul Luca aici. De ce nu l-o fi trimis oare câte unul? Gândiți-vă, dacă erau 70 de toți, atunci, trimiși 2 câte 2, numărul locurilor pe care le-ar fi putut parcurge erau reduse la jumătate, da? Judecând omenește și strict contabilicește, noi am putea să spunem că eficiența lucrării ar fi fost maximă dacă ar fi fost trimiși câte unul, adică câte 70 de locuri de dată, da? Judecând după mintea noastră. Numai că Domnul nu judecă locurile pe acestea. Nu judecă niciodată în termeni strict numerici, fiindcă nu asta primează înaintea Lui. Nu numărul primează înaintea Lui. Este adevărat că era important ca impactul lucrării celor 70 de ucenici să fie cât mai mare, ca ei să ajungă la cât mai multe locuri în care se proclame Împărăția Lui Dumnezeu. Dar mult mai important pentru Domnul este felul în care este făcută lucrarea pe care El ne-o încredințează. Adică calitatea este mai importantă decât cantitatea. O fi cantitatea importantă, dar calitatea este mult, mult mai importantă. De ce? Nu are importanță chiar și ideea asta. Mulți se laudă că fac parte dintr-o biserică cu sute, cu mii de membri. Asta adevărat poate fi o binecuvântare. Dar la fel de binecuvântare poate fi și acela care face parte dintr-o biserică micuță, dar unde acei câteva zeci de membri să fie într-adevăr copiii lui Dumnezeu. Slavă Lui pentru aceasta. Ceea ce vreau să spun eu cu aceasta este că faptul că Domnul i-a trimis pe ucenici 2 câte 2 și nu câte unul singur și ne dezvoie nouă adevărul acesta că este foarte, El, Domnul, este foarte interesat de aspectul relațiilor dintre lucrătorii Săi. Să meargă 2 câte 2. Să simtă unul pentru celălalt. A lucra în echipă presupune
a accepta realitate că nu ești tu capabil să le faci pe toate. Nu ești tu singur capabil să le faci pe toate. A lucra în echipă înseamnă a accepta că ești doar un om, că poți lua uneori decizii greșite și că de aceea este nevoie de cineva care să stea alături și cu care să te poți sfătui. Dar cel mai important, a lucra în echipă în calitate de trimis al Domnului în lucrarea sa, înseamnă a avea întotdeauna pe cineva alături cu care să te poți uni în rugăciune. Amin. În rugăciune. Iar unirea celor doi în rugăciune va însemna, fără nicio îndoială, putere îndoită primită de la Domnul, încurajare și hotărâre nestrămutată de a nu abandona în ciuda oricăror obstacole și greutăți. Amin. Domnul să vă dea această înțelepciune, ca niciodată să nu vă aventurați unul singur atunci când veți să faceți lucrarea Domnului. Amin. A treia poruncă din decalogul misionar este aceasta. Nu uita că ești puternicitul sau ambasadorul lui Hristos. În calitate de misionar, ești ambasador al lui Hristos. Spune versetul 1 mai departe, și i-a trimis Domnul înaintea lui, în toate cetățile și în toate locurile, ce zice mai departe, pe unde avea să treacă el. Ei erau trimiși înainte și Domnul avea să vină în urmă. Erau trimiși cu puterniciți înainte, ca și ambasador. De ce este important acest aspect subliniat aici de evanghelistul Luca? Sunt două lucruri rămâite aici. În primul rând, trebuie să înțelegem că în calitate de misionar, de ambasador sau de trimis în puternicit în numele Domnului nostru, trebuie să fii pe deplin convins că locul în care urmează să mergi cu Evanghelia este locul prin care urmează să treacă Domnul însuși. Trebuie să fii pe deplin convins de lucrul acesta. Textul nostru subliniază cât se poate de limpede această condiție. Cu alte cuvinte, trebuie să pricepem că dacă nu ești 100% încredințat că Domnul va fi cu tine în lucrarea și în locul în care intenționezi să mergi, degeaba te duci. Fiindcă El nu are nicio intenție să treacă de acolo. Dacă cei 70 de ucenici s-ar fi abătut de la traseul pe care Domnul l-a stabilit, ei n-ar fi făcut decât să umple aiurea și să-și piardă timpul și poate chiar și sănătatea și viața, fiindcă au umblat după capul lor și nu după porunca Domnului. Ei, acest gen de călăuzire divină i-a caracterizat întotdeauna pe misionarii creștini. Și chiar și Apostolul Pavel a fost nevoit să-și ajusteze la un moment dat planurile sale de misionare după porunca lui Dumnezeu, după porunca Domnului. Fiindcă în Faptele Apostolului, capitolul 16, găsim scrise următoare. Fiindcă au fost opriți de Duhul Sfânt să vestească cuvântul Asia, cum vor fi fost opriți? Cumva au fost opriți, da? Au trecut prin ținutul Frigiei și Galatiei, ajunși lângă Misia, se pregăteau să intre în Bitinia, dar Duhul Iisus nu le-a dat voie. Atunci au trecut aleși prin Misia și s-au coborât la Troa. Noaptea, Pavel a avut o vedenie, un om din Macedonia stă în picioare și i-a făcut următoare rugăminte, treci în Macedonia și ajută-ne. După vedenia aceasta lui Pavel, am căutat îndată să ne ducem în Macedonia, căci înțelegeam că Domnul ne cheamă să vestim Evanghelia. Observați cum misionarii, la un moment dat, trebuie să-și ajusteze planurile sale și să le subordoneze planurilor Duhului Sfânt. Înțelegeți ce vrea să spune aici Scriptura? Înțelegeți, da? Ei, acesta este, deci, un prim aspect a ceea ce înseamnă să fii ambasador al lui Hristos. Adică, în primul rând, să înveți să fii sensibil la călăuzirea Duhului și să asculți în tocmai în ce privește locul în care ești trimis și să vestești Împărăția lui Dumnezeu. Altminte, spuneam, riști să te implici în pericole și situații nedorite, fiindcă te conecti pe un drum pe care ți l-ai ales tu singur și nu Domnul. Cel de-al doilea aspect referitor la ceea ce înseamnă să fii ambasador al lui Hristos ține de mesajul pe care ești trimis să-l proclami. Tu ești purtătorul unui mesaj care nu este al tău sau al altui om.
Ești, indiferent cine ar fi omul acela, ești trimis în calitate de puternicit al lui Hristos să proclame Hristos și împărăția sa binecuvântată. Amin. Amin. De aceea, misionarea creștină nu are de ce să fie rușine de ceea ce face și de ceea ce proclamă. Și de aceea, misionarea creștină are curaj să proclame cu toată puterea și cu toată îndrăzneală ceea ce noi numim adevărul Evangheliei, fiindcă autoritatea sa îi este dată nu de oameni, nici măcar de biserica din care a plecat, deși biserica îl susține și se identifică cu el, ci mesajul este direct din partea Domnului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Slăvit să fie numele Vecii Vecilor. Amin. Amin. În al patrulea rând, în calitate de lucrător pe câmpul Evangheliei, fii conștient de nevoia de alți lucrători și roagă-te pentru aceasta. Pentru că spune aici Domnul Iisus Hristos cât se poate de clar în versetul 2 și le-a zis, mare este, cum scrie acolo, secerișul, dar puțin sunt lucrătorii. Rugați taci, dar pe Domnul secerișul se scoate lucrătorul la secerișul său. Acum, noi știm care este Duhul care animă lumea aceasta în care trăim noi. Știu că există în societatea aceasta noastră, după cum de fapt a existat întotdeauna, un fel de dușmănie, o aversiune a lumii împotriva misionarilor creștini. Eu însumi am auzit și am citit de nenumărate ori un fel de texte, de reproșuri care insinuează că există o preocupare exagerată pentru spiritual în detrimentul celor concrete, adică celor materiale. Adică, ce înseamnă asta? Se aud tot mai multe voci care strigă că cel puțin în țara noastră s-au construit prea multe biserici și prea puține spitale sau școli. Acum, indiferent dacă aceasta este sau nu realitatea, ideea din spatele acestor reproșuri este că societatea modernă ar trebui să lase mai moale cu spiritualul și să se ocupe mai mult și mai eficient de cele pământești. Cam asta vor să-i ducă ei în mentalul colectiv. Ceea ce nu înțeleg acești militanți, unii dintre ei sunt dușmani declarației creștinismului, este că nu din prea mult creștinism, nu din prea mult creștinism a ajuns societatea noastră în halul în care a ajuns. Dimpotrivă, din prea puțin creștinism. Da? Din cauza renunțării la principiile promovate de creștini odată. Da? Fiindcă un creștin adevărat, un om care a fost născut din nou din Duhul lui Dumnezeu, nu va fi niciodată, sub niciun tip, o piedică în calea dezvoltării societății, ci va fi unul care va ajuta societatea să trăiască mai corect, mai onest, mai curat și astfel chiar și să prospere din punct de vedere material. Și să nu uităm, să ne aducem aminte oamenilor că primele spitale, primele azile de bătrâni, primele orfelinate de copii au fost construite de către creștini și nu de către atei. Lucrurile acestea se trebuie subliniate. Acesta este motivul pentru care întotdeauna lucrătorii în secerișul Domnului nu sunt prea mulți și nu trebuie să scadă nici de cum, ci dimpotrivă, cu cât secerișul este mai mare, cu atât lucrătorii, și vorbim aici de lucrători adevărați, nu de cei care sunt niște profitori, da? Puște căpătoială. Cu atât mai mult lucrătorii trebuie să se înmulțească Dumnezeu, să facă și să binecuvânteze lucrurile în așa fel încât lucrătorii adevărați pe câmpul Evangheliei se înmulțească. Rugați, dar pe Domnul secerișului se scoate lucrători la secerișul său. Amin. Amin. A cincea poruncă a decalogului misional este un fel de avertizare. Și spun, eu am spus așa, fii conștient de greutățile și de pericolele care te așteaptă pe câmpul de misiune. Spune versetul 3 cât se poate de clar. Duceți-vă! Iată, vă trimit cum vă trimit. Ca pe niște miei în mijlocul lupilor.
Observați cum Domnul nostru este cât se poate de onest și de direct în ceea ce privește pe cei pe care îi trimite El. Lumea în care sunt ei trimiși este atât de ostilă lui Dumnezeu, încât a te prezenta înaintea oamenilor păcătoși un mesaj din partea lui Dumnezeu desăvârșit în sfințenie. Este ca și cum a trimite niște miei în mijlocul lupilor. Cam asta înseamnă. Imaginea este dramatică și este de-a dreptul înspăimântătoare și parcă venită să te descurajezi din stat. Da? Mai ales dacă nu ai fost atent la ceea ce tocmai am spus mai înainte. Adică să înțelegi că trimiterea și slujba ta nu este de la oameni și nu poate fi posibilă decât dacă este bazată pe puterea lui Dumnezeu. Ce ar putea să facă miei singuri, prin puterile lor, în mijlocul unei haine de lupi? Ce ar putea să facă? Nimic. Nimic. Răspunsul este evident, ar fi sfâșiați în doar câteva clipe. Numai că spune Scriptura că miei aceștia nu se bizuie nici de cum pe puterile lor, atunci când vor fi confruntați cu lupii, ci pe puterea și pe ocrotirea păstorului, care este Domnul Iisus Hristos. Amin. Cu alte cuvinte, Domnul Iisus Hristos le spune trimișilor săi că se poate clar și de răspicat că ei trebuie să fie conștienți de greutățile și de pericolele ce așteaptă din cauza ostilității lumii, doar că responsabilitatea ocrotirilor este în seama celui ce are toată puterea în cer și pe pământ. Adică Domnul Iisus Hristos, slăvit să fie numele. Amin. A șasea porunca misionarului se referă la aspectul material al vieții sale. Pentru că și asta trebuie luată în considerare. Și am spus așa, bazează-te întotdeauna pe purtarea de grijă a Domnului. Versetul 4 ne spune lucrul acesta. Să nu luați cu voi nici pungă, nici traistă, nici încălțăminte, să nu întrebați pe nimeni de sănătate pe drum. Spunea Domnul. Ce ori însemnând toate lucrurile acestea? De la bun început trebuie să precizez următoare. Dacă vrei să aduni bogăție în această lume, dacă vrei să ai pământ, dacă vrei să ai case, dacă vrei să ai mașini scumpe, aur, argint și alte asemenea, nu te duce să te faci misionar creștin, fiindcă așa ceva nu este posibil într-o asemenea slujbă. În al doilea rând, dacă vrei să fii bine văzut în această societate, dacă vrei să urci pe scara societății, să dobândești un renume între oameni de vază, nu te duce să te faci misionar. Fiindcă misionarii nu au parte de așa ceva. La treia rând, dacă vrei să ai parte de confort, dacă vrei să ai parte de siguranță, dacă vrei să te bucuri de ultimele descoperiri ale civilizației, ale științei și așa mai departe, ale medicinii și orice vreți dumneavoastră să ne adăugați în această privință, nu te gândi să te faci misionar. Ca misionar, de cele mai multe ori, nu vei avea parte de toate acestea. Deci dacă te gândi vreodată la toate lucrurile acestea, nu te duce să te faci misionar, fiindcă vei fi dezamăgit. Dar, în ciuda acestor privațiuni, în ciuda tuturor acestor lipsuri de care vei avea parte în viață, pentru simplu motiv că pe câmpul de misiune creștină nu le vei găsi aproape deloc, Domnul însuși îți va purta toate grijile și poverile tale. Amin. Toate poverile și mai ales orice, El însuși va fi bogăția ta. Amin. Să nu uiți niciodată lucrul acesta. Că dacă îl ai pe El de partea ta, și cel mai bogat om rezistă pe suprafața Pământului. A șaptea poruncă a trimisului lui Hristos este legată de relaționarea sa față de cei cu care va intra în contact, în calitate de misionar. Și eu am spus așa, fii întotdeauna un aducător de pace și nu de conflicte. Orice vei face în această viață, în calitate de trimis al Domnului, fii întotdeauna un aducător de pace și nu de conflicte.
În versetul 5, în orice casă veți intra și ziceți, pacea aceasta, pacea să fie peste casa aceasta. Și dacă va fi acolo un fiu al păcii, pacea voastră să rămână peste el, aminte, ea să vă întoarce la voi. Iarăși este deosebit de important să înțelegem corect aceste cuvinte ale Domnului nostru. Noi știm din Scriptură și uneori din experiența noastră că Evanghelia stârnește cel puțin două reacții. Spun doar două, fiindcă indiferența, eu o să potez ca lipsă de reacție, dar două reacții stârnește în principal. Fie cel care este confruntat cu Evanghelia răspunde pozitiv la ea și se pocăiește, fie răspunde negativ, uneori violent chiar, și respinge în mod ostil mesajul Domnului. Două reacții posibile. Ei, ținând cont de aceste realități, Domnul Iisus avertizează pe ucenici că ei, în calitate de trimiși și puterniciți ai Domnului, nu trebuie cu niciun chip să contribuie în mod intenționat, agresiv și dușmănos la escaladarea unui asemenea eventual conflict, ci împotrivă, ei trebuie să fie pe cât posibil un factor care să contribuie la aplanarea oricărui conflict. Pacea voastră, pacea Domnului trebuie să fie mesajul pe care îl poartă creștinul, misionarul creștin. Creștinul este purtătorul de mesaj de pace din partea lui Dumnezeu. Dumnezeu cel care știe că omul îi este dușmănos față de el din cauza naturii sale păcătoase. Trimite omului răzvrătit un mesaj de împăcare. Dumnezeu, Creatorul și Mântuitorul, vrea să se împace cu omul păcătos. Ăsta este mesajul. Mesajul primit de Hristos prin intermediul ucenicilor săi este pacea să fie peste casa aceasta. Apoi, minunea pe care vor constata ucenicii va fi aceea că în orice casă în care vor intra și în care Domnul își are pregătite sufletele sale pentru împărăția sa, acei oameni vor fi bucuroși să primească mesajul împăcării lui Dumnezeu cu ei. Asta este realitatea cu care vom fi confruntați atunci când vom merge cu Evanghelia. Aceia vor fi oamenii care vor mărturisi că de multă vreme unii de o viață întreagă așteaptă o asemenea veste din partea lui Dumnezeu, că Dumnezeu vrea să se împace cu sine, cu El. Aceștia sunt fiii păcii despre care pomenește Domnul. Și bineînțeles că ei vor veni cu bucurie Evanghelia și vor fi gata să se bucurească și să creadă Evanghelia. De aceea, nu uita, fii întotdeauna aducătorul de pace și ferește-te să fii cumva un generator de conflicte din vina atitudinii sau comportamentului tău. Dumnezeu să ne ajute pe toți în aceasta. Amin. Și apoi le spune Domnul celor trimiși și puternici ai săi, fii mulțumitor pentru tot ce ți se dă și mai ales mulțumește-te cu puțin. De unde știm asta? În versetele 7 și 8, iată cum spune Domnul. Să rămâneți în casa aceea și să mâncați și să beți ce vi se va da. Căci vrednic este lucrătorul de plata sa. Să nu umblați din casă în casă. În oricare cetate veți intra și voi vor primi oamenii să mâncați ce vi se va pune înainte. Bun. Cum acum interpretăm lucrurile acestea? Există un pericol. Eu știu că din aceste două versete, scoase din contextul acesta, cel care, în care au fost rostite de Domnul nostru și așezate apoi de Evanghelistul Luca, ele pot fi interpretate cumva anapodă. Și am auzit de multe ori interpretate aceste versete anapodă, aiurea, da? Încercând să sugereze că un creștin, din politețe, și mai ales pe baza ceea ce spune cuvântul, da? Așa, întotdeauna oamenii invocă cuvântul când vor să spună baza cuvântului, da? Un creștin, din politețe, el nu trebuie să refuze nimic din ce i-ar oferi gazda ce așează la masă, dacă e cazul, nici măcar băuturi alcoolice, dacă asta este oferit, să mănânci tot ce spune pe masă, da? Oare, chiar așa să stea lucrurile. Consider cât se poate de serios că această interpretare este forțată și greșită și neconformă cu restul Scripturii, tocmai fiindcă nu ține cont de contextul în care a fost rostite aceste cuvinte de către Domnul Iisus Hristos. Noi știm că Scriptura lămurește cât se poate de clar problema consumului de alcool. Mai ales când Apostolul Pavel scrie foarte clar cu privire la acest subiect, Efesenilor, cum le spune?
În Efeseni 5 cu 18. Nu vă, ce zice acolo? Nu vă îmbătați de vin, aceasta este destrămânarea. Din potrivă fiți plini de Duh. Și subiectul cred că este încheiat pentru cine vrea să înțeleagă. Pentru cine nu, nu e încheiat niciodată. Ei, ceea ce vrea să spună Domnul în schimb aici, în acest context, cu privire la ce să mâncați, ce se va pune înainte, este legat de atitudinea lucrătorului creștin față de cei ce îl primesc în casa lor să le predice Evanghelia. Atitudinea aceasta trebuie să fie una de mulțumire și de modestie. A mânca ce ți se pune înainte și a nu umbla din casă în casă până vei găsi ceva care să satisfacă pretențiile pe care ți le-ai impus tu, cred că este ceea ce vrea să spună Domnul. Gândiți-vă că atunci, în vremea aceea, în Israel, în teritoriul acela în care erau trimiși ucenicii, erau sărăcie, lucie. Ceea ce vrea să sugerez aici Domnul Iisus Hristos este că atunci când veți intra într-o casă din cauza condiției materiale pe care le au majoritatea dintre oameni, să nu faceți nasuri, să nu aveți pretenții, să mâncați ce trebuie să pune înainte, să fiți modești din punctul acesta de vedere. Cu alte cuvinte, nu faceți nimic din ce ar putea să submineze misiunea voastră pe care ați primit-o și lucrarea pe care trebuie să o faceți. Dar mai înainte Domnul le spunea că ei trebuie să fie oameni aducători de pace și nu de conflicte. Acum, chiar și aceste amănunte legate de mulțumirea față de ceea ce vor primi la masă devin foarte importante în acest context, fiindcă nimic din comportamentul creștinului nu trebuie să-i submineze misiunea pe care a primit-o din partea lui Dumnezeu. Și lucrarea asta deosebit de importantă pentru investire a Evangheliei. Așa că fii mulțumit întotdeauna cu ce ți se dă și mulțumește cu puțin. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Amin. A noua poruncă este legată de aspectul social al slujirii creștinului. Iar eu am intitulat așa. Ajută-i pe cei în nevoi și fă totul pentru aceasta, dar nu uita că misiunea ta principală este evangelizarea lor. Ajută-i pe cei nevoi, dar nu uita că misiunea ta principală este evangelizarea. Să vindecați bolnavi, spune versetul 9, bolnavi care vor fi acolo și completează imediat Domnul Iisus Hristos împărăția și să ziceți împărăția lui Dumnezeu s-a apropiat de voi. Credința creștină adevărată ne-a fost ea lăsată mai întâi de Domnul și apoi confirmată apoi de Apostolul Zei, nu a neglijat niciodată aspectul social al slujirii creștine. Se vindecați pe bolnavii care vor fi acolo, spune că se poate declara Domnul Iisus, dar imediat, așa cum spunea, ție să adauge și să le ziceți împărăția lui Dumnezeu s-a apropiat de voi. Mai târziu, în Faptele Apostolilor, ne găsim aceeași regulă instituite de Domnul. Aspectul social, preocuparea față de nevoile firești ale oamenilor, dar imediat și neapărat legate de preocuparea față de mântuirea sufletelor oamenilor. Misiunea creștină, așadar, nu exclude deloc niciun fel aspectul social, ajutorarea oamenilor față de nevoi și dificultăți, dar cu mențiunea clară și categorică că scopul principal al misionarului creștin este acela de a vesti Evanghelia celor nemântuiți. Amin. Amin. Și în sfârșit, cea din urmă poruncă, nu mai puțin importantă decât celălalt este aceasta. Nu te transforma niciodată în judecător, judecata este doar a Domnului. În oricare cetate veți intra și nu vor primi, să vă duceți pe ulițele ei, să ziceți, sunt rău împotriva voastră, chiar și praful din celălalt voastră care s-a lupit de picioarele noastre, totuși să știți că împărăția lui Dumnezeu s-a apropiat de voi. Și eu vă spun, zice Domnul, în ziua judecății va fi mai ușor pentru Sodoma decât pentru cetatea aceea. Este limpede pentru oricare cititor al Bibliei și realitatea confirmă cât se poate de categoric că nu toți oamenii vor primi mesajul Evangheliei lui Hristos. Uneori,
chiar dacă știam de la început că așa va fi, chiar dacă nu suntem chiar atât de naivi să ne închipuim că toți oamenii vor fi deschiși și dispuși să se frângă înaintea lui Dumnezeu și să se pocăiască și să-și plângă păcatul, totuși parcă ne-am aștepta câteodată, măcar o parte din ei să răspundă pozitiv la vestea Evangheliei. Așa este, asta este realitatea. Și cu toate acestea, spune Domnul, rezultatele pot fi de multe ori mult sub așteptări. Poate chiar nule, după cum sugerează aici Domnul. Niciun om din cetate să nu vrea să se pocăiască. Nici unul măcar. Ce să faci atunci? Cum să te comporți cu acei oameni? Ce atitudine să ai față de asemenea oameni cu inimi atât de împietrite? Orice ai vrea tu să faci, cu siguranță că un lucru îți este strict interzis. Să te transformi tu în judecătorul lor. Și asta ți interzice cu desăvârșire. Noi nu am fost împuternici să facem așa ceva. A, da, le putem vorbi în termeni cât se poate de clar și categorici despre judecata ce așteaptă din partea lui Dumnezeu. Le putem spune clar și răspicat despre pedeapsa veșnică a iadului, fiindcă acesta face parte din mesajul Evangheliei. Se le vorbește oamenilor și de ceea ce așteaptă dacă nu se întorc și se pocăiesc. Dar nu noi suntem cei care împărțim verdicte și nu noi suntem cei care trimitem pe oameni în iad. Câteodată mai există și asemenea înțelegeri greșite din partea unor creștini. Dau ei verdicte și așa mai departe. Nu avem noi acest drept. Ferește-te așadar să te transformi în instanță de judecată divină, fiindcă noi nu am fost puterniciți în acest sens. Singur Domnul știe și are puterea să judece și să dea verdicte în această privință. Misiunea noastră față de orice om se încheie odată cu înștiințarea acestuia în ce privește mesajul curat și clar al Evangheliei. Apoi restul depinde numai și numai de dragostea, de voința, de harul și de îndurarea lui Dumnezeu. Amin. A lui să fie slauda, cinstea și onoarea de acum și pentru toată veșnicia Domnului și Mântuitorului. Așa că decalogul misionarului creștin, cele 10 porunci, poate nu le veți ține în minte de toate. Dar un singur lucru ar trebui să țineți minte. Sunteți împuternici de Domnul, mesajul pe care l-ați primit este de la Domnul și scopul vostru principal este acela de a predica Evanghelia curată și clară. Nu ai uita, ai fost investit în această slujbă de Domnul însuși. Nu uita că faci parte dintr-o echipă. Nu te-a trebuit de un singur, nu să n-ai nici măcar pe cine să te rogi. Pentru că tu ești om, ești supus greșelii și ai nevoie de cine te rogi, pentru care te sfătuiești să te rogi. Nu e dacă ești un puternicitul sau ambasadorul lui Hristos. Fii conștient de nevoia de alți lucrători și roagă-te în această privință. Fii conștient de greutățile și de pericole care te așteaptă. Bazează-te întotdeauna pe purtarea de grijă a Domnului. Fii un om aducător de pace și niciodată de conflicte. Fii mulțumitor pentru tot ce ți se dă și mulțumește-te cu puțin. Ajută-i întotdeauna pe cei nevoi, dar nu uita niciodată că principala ta misiune este evangelizarea. Și nu te transforma niciodată în judecător, pentru că judecata este a Domnului. Dumnezeu să vă binecuvânteze, primul pe acești absolvenți și apoi pe toți ceilalți, cu înțelegere clară, cu înțelepciune de la Dumnezeu, cu lumină de la El, cu cuvânt și cu putere și curaj, investitorii Evangheliei în această lume a întunericului. Amin. Amin. Amin.